Și mă bucur de această lucrare, Domnul și la marginea mormântului, dă-o nădejde și noi ne-am bucurat de aceasta s-a întâmplat cu tâlharul. Când citești Scriptura Sfântă și rămâi pe gânduri dus, parcă vezi prin ceața vremii cum pe Golgota Iisus. Înălță spre cer privirea, dornic pironind văzduhul, parcă pleoapele căzură peste ochii buni, iar Duhul, liberat pornind grabă, jos în închisoarea morții, în real se frânge-n două peste-ai săi zăvorul morții. Vezi pe porțile înalte de cleștar dintr-o bucată, hervim cu patru aripi și cu spadă înflăcărată, înălțându-se ca zorii peste floarea primăverii. Și deodată din trompete dau un lung semnal străjerii. De departe, cu alor chipuri, ca un fulger neîntrerupt, un convoi străbate largul bolților de dedesubt. Și curând de cântec falnic, cerul cercului împletind, iată-i cete după cete, ca noștiri, ținându-și rândul. Vin în haine de lumină și se înalță ca un stol zecile de mii de duhuri ridicate din șeol. Izbăvit de sub pedeapsă, iată primul om, Adam, apoi Eva, Set și Abel, Noe, Terah și Abraham. Iată-i pe Isaac și Iacov, smulși din lanțurile grele, Iosif ca o stea sclipește între 11 stele. Moise, liberat de greul lespezilor din Horeb, Iosua-i stă la dreapta, iar la stânga e Caleb. Gedeon privind cetatea și al îngerilor număr, și Samson lăsând să-i cadă pletele mai jos de umăr. David fericit se uită la păcatele iertate, Solomon și toți urmașii casei binecuvântate, toți profeții și prorocii ce-au murit frigându-i focul, de la neprigănitul Abel la Ioan Botezătorul, iar în urma tuturor, ca luceafăr glorios, umple cerul de lumină și de har victorios. E Iisus purtând pe frunte diadema de lumină cu aceeași simplitate cum purtase crengi de spin. Iisus cu mâini întinse, în veșmânt de raze nins, cu aceeași duioșie cum pe cruce le-a întins. Unde-i pana iscusită să cuprindă în cuvinte măestria de arhanghel, bunătatea de părinte? Nimbul o iradiază cu al iubirii curcubeu, în sclipiri de pietre scumpe, peste cuile de fier. Vai, dar poarta e înaltă dintr-un singur alt cleștar, cine va deschide oare uriașul stăvilar? Până în bolți un glas răsună, lung ca bubuitul labei, sus acum voi porți eterne să intre împăratul slavei. Cine împăratul slavei? Domnul tare și viteaz, care a biruit în lume al vrăjmașului grumaz. Sus acum voi porți eterne, iată prințul lăudat. Cine împăratul slavei, iar oștirii împărat? Și pe străzile de aur către tronul sclipitor, într-un ton de osanale a intrat întregul nor, dar pe ele Domnul slavei de atâta farmec plin, dintre stele către poartă vine încet un bet străin, ochii lui sunt plini de frică, părul-n frunte, fața-i subtă, peste trupul-i plin de sânge, poartă o cămașă ruptă. Ce vrei tu? Întreabă unul dintre îngerii străjeri.
cer, eu răspuns încet străinul copleșit de o nuftă. Sunt un ticălos din lume, nu știu să fi fost păcat, să nu-l fi făcut în viață. Am ucis, am jefuit, de micuț m-a prins o vrajă, de pahar și de cuțit mă țineam ascuns prin peșter și pândeam pe cei bogați. Sângele curgea ca apa și apoi galbenii predați. Mira toți cărciumarii și femeile pierdute, iar în zor cădeam pe-o vale, între brusturi și cucute. La altar n-am adus jertfă, nici o merlă de când sunt, n-am știut de rugăciune, n-am avut nimic ca sfânt. O putere de balaur îmi da brânci să beau, să pierd. Vai, destul, strigă străjerul, locul tău e colo în iad, și cu mâna lui întinsă arată jos un cer, într-o gură de întuneric flăcăres, ca într-un crater. Singurul zi privind străinul, dar apoi încet șopti, da, acolo, dar ascultă, înainte de a muri, osândit fiind la moarte cea mai grea, mai blestemată, am văzut hulit acolo un om de obloată. Dacă e Iisus aici, spune-i că a venit tâlharul. Amin.